Bună ziua! Pentru că alegerile sunt aici și nu vă dați seama de anumite pericole, o să vă aduc aminte despre un concept care este morfofizionomia. Sunt studii științifice despre lucru, despre morfofizionomie și tipologia persoanei. Îndeoseb aș vrea să atrag atenția asupra tipologiei Mercur, care poate oferi de o parte o perspectivă fascinantă, pe de altă parte o tentă către pervers narcisic și modul în care trăsăturile fizionomice și comportamentale pot reflecta caracteristici psihologice profunde. Ce este morfofizionomia? Morfofizionomia este studiul corelațiilor dintre trăsăturile fizice ale unei persoane, forma feței, structura corpului, proporții și trăsăturile psihologice și comportamentale. Această disciplină își are rădăcinile în practici vechi, precum fizionomia, interpretarea trăsăturile feței, frenologia, studiul formei craniului și continuă să fie folosită în contexte moderne, mai ales în psihologie și profilare. Principiile de bază ale morfofizionomiei sunt trăsăturile faciale, structura feței, poate indica predispoziții psihologice sau emoționale, postura și proporțiile corpului. Pot releva niveluri de energie, stiluri de comunicare sau capacitatea de adaptare, dinamică și expresivitate. Modul în care cineva se mișcă sau se exprimă poate oferi indicii despre tipologia sa. Tipologia Mercur în morfofizionomie, Mercur, simbol al comunicării și adaptabilității, este asociat cu indivizi care posedă inteligență vie, rapiditate în gândire și vorbire, versatilitate, capacitatea de a jongla cu mai multe domenii, carismă, capacitatea de a atrage și a influența pe ceilalți, trăsăturile fizice caracteristice, față alungită, expresivă, cu ochi mobil, plin de viață, care transmit curiozitate, nas drept sau subțire, asociat cu intelectul, buze articulate, simbolizând talentul pentru comunicare. Aspecte ale tipologiei Mercur, atunci când Mercur este într-o dizonanță cognitivă distorsionată, poate apărea o tendință spre manipulare sau duplicitarism. Lipsa autenticității spune ceea ce trebuie pentru a câștiga, fără să creadă în ceea ce exprimă. Tendințe narcisice, nevoia constantă și atenție de a fi validat. Manipularea subtilă, folosirea inteligenței și a carismei pentru a controla. Trăsături comportamentale, o carismă exagerată, atrage ușor atenția, dar o folosește pentru a domina. Discurs dublu, manipulează prin cuvinte, spunând diferite lucruri în funcție de context și afară de context. Explorarea relațiilor, utilizează relațiile pentru un câștig personal, apoi le abandonează. Lipsa empatiei, atenție mare, este preocupat doar de propriile dorințe și ambiții. Trăsături fizice specifice, privire pătrunzătoare dar rece, lipsită de emoție, un zâmbet care nu implică ochii, indicând o falsă cordialitate. Mișcări controlate care exprimă intenția de a domina spațiul. Pericolele acestor
tipologii, mai ales în politică, azi ce este, atunci când un individ cu aceste trăsături accede în poziții de putere, cum ar fi un candidat, să nu zic unde, în care s-au împărțit toate treburile în două tabere și riscurile devin evidente. Manipulare în masă, capacitatea de a câștiga simpatia publicului prin discursuri bine calibrate, dar lipsite de substanță. Lipsa de responsabilitate, prioritizarea intereselor personale în detrimentul celor publice. Pentru că asta este ascuns acolo, de fapt. Controlul prin intimidarea, subminarea încrederii celorlalți pentru a menține controlul. Cum să identificăm și să evităm influența acestora? Observați, vă rog, incongruențele. Dacă cuvintele nu se aliniază cu acțiunile, fiți sceptici. Analizați limbajul non-verbal al persoanei. Un zâmbet fals sau o privire rece poate dezvălui mai mult decât vorbele. Documentați-vă, studiați istoricul persoanei respective. Deciziile luate de această persoană în trecut. Morfofizionomie poate fi un instrument valoros pentru a înțelege personalități complexe, mai ales cele cu tendințe narcisice și manipulatoare. Tipologia Mercur cu tentă de pervers narcisic este un exemplu perfect de cum trăsăturile și caracteristici carismatice pot masca intenții periculoase. Într-un context politic este crucial să fim vigilenți pentru a preveni influențele negative asupra societății. Fiți vigilenți. Da, ați reținut, sper.